Bună, dragii mei! Bine ați venit la Taroterapia! Astăzi facem o citire interactivă și vom explora împreună cum te vede acum persoana la care te gândești. Vom avea două grupuri. Primul grup este reprezentat de tarotul celtic universal, cel de-al doilea grup este reprezentat de tarotul Telema. Seturile de tarot și seturile oracol pe care le vedeți în această citire astăzi le puteți găsi pe site-ul www.taroterapia.ro. Avem o citire generală, vă invit să luați de aici doar ceea ce simțiți voi că rezonează cu fiecare dintre voi. Avem o citire fără timp. E relevant momentul în care ascultați acest mesaj, nu momentul când a fost publicat. Începem cu cei dintre voi care au ales tarotul celtic universal, grupul 1. Sunt aici cu cei dintre voi care au ales grupul 1, tarotul celtic universal. Explorăm împreună cum te vede acum persoana la care te gândești. Avem un ciclu complet, o regăsire, o reîntâlnire. Cineva care te vede prin această energie a lui 6 de cupe. Adică o întâlnire semnificativă. O relație între două persoane cu o compatibilitate foarte mare. Ceva ce are legătură cu o perioadă foarte caldă dintre voi doi. Ceva ce are legătură cu bucuria de a fi în relație cu celălalt, a face ceva în comun cu celălalt, dar a nu îl deranja pe celălalt, de ca și cum tu și cu această persoană ați crescut împreună. Fie că e vorba despre persoane care se cunosc de foarte multă vreme, din copilărie, fie că este vorba despre persoane care, intrând în această conexiune una cu cealaltă, au trecut prin foarte multe experiențe și au învățat foarte multe lucruri și deci simt că aici vorbim despre o creștere interioară pe care fiecare dintre voi a experimentat-o fiind în relație cu celălalt. Și de asemenea, ceea ce mai vede această persoană este că avem un ciclu complet de la acest nebun până la această arcană a lumii. Adică gama voastră de experiențe. Ceea ce voi ați găsit unul în celălalt este de o bogăție extraordinară. Un ciclu complet care se leagă din nou cu ideea asta de creștere, de m-am transformat întâlnindu-te pe tine. M-am transformat pentru că tu ai văzut în mine ceea ce nimeni altcineva n-a văzut. O persoană care te vede ca pe un personaj foarte important din viața sa. Această persoană consideră întâlnirea voastră o întâlnire cheie, o întâlnire a două suflete perechi, ar spune, pentru o parte dintre voi, o întâlnire cu un partener cum nu putea să existe altul. Și mai simt aici că s-ar putea ca voi doi să vă fi întâlnit sau să fi început conexiunea voastră într-un moment cheie în viața unuia dintre voi doi. De ca și cum această întâlnire a fost exact ceea ce aveați nevoie voi să trăiți atunci, exact acel lucru. Ce mai observ aici este că această persoană se gândește că tu ai avea niște nemulțumiri, că există ceva din energia ta ce acum pare să fie diferit, de ca și cum tu te-ai fi plictisit sau de ca și cum nu mai poți să vezi relația din toate unghiurile ei sau de ca și cum ai nevoie de niște timp cu tine.
În energia lui 4 de cupe, câteodată vorbim și despre cineva care alege să se uite de fapt în interior, fără să mai ia în calcul vreo ofertă care vine din exterior. Și simt aici că e ca și cum tu, ascultătorule, de fapt, în ultima perioadă, ai făcut ceva pași în plus față de această persoană. E ca și cum în ultima perioadă tu ai mai descoperit niște lucruri noi în legătură cu tine, în legătură cu viața ta, în legătură cu perspectivele tale sentimentale, relaționale și deci parcă în ultima vreme tu nu ai mai regăsit în această conexiune ceea ce regăseai odată sau ceea ce ai fi sperat să găsești. Și atunci această persoană percepe că tu te uiți mai mult în interiorul tău, deși simt mult că din partea persoanei aici avem un sentiment inclusiv de nostalgie. Acestei persoane îi este dor de momentele voastre împreună. Această persoană simte că erau aceste momente de lumină și de bucurie între voi doi și e ca și cum tot timpul în această conexiune această persoană a simțit că poate să fie surprinsă, a simțit că poate să fie pusă în fața unei realități diferite. S-a hrănit foarte mult din această conexiune această persoană și a simțit această persoană că pur și simplu ai atins viața sa într-un mod semnificativ. Și mă întreb cum rezonează cu voi până acum. Avem conexiuni dintre semne de apă și semne de aer. Mai văd pe cineva în Vărsător, pe cineva în Pești, pe cineva în Capricorn sau în Fecioară sau mai avem aici pe cineva din Berbec sau din Săgetător. Haideți să explorăm mai departe cum te vede acum persoana la care te gândești. Iată din nou cifra 6, dar și un 9 de cupe care arată o sarcină sau care arată un proiect în gestație. Această persoană la care te gândești te percepe ca fiind foarte atent sau foarte imersat în ceva anume. Această persoană consideră că acum în viața ta există ceva foarte, foarte valoros sau că tu lucrezi în mod activ la ceva care are legătură cu împlinirea unei dorințe și că atenția ta față de el sau de ea nu mai este la cote maxime. Simt că această persoană are o anumită nemulțumire că tu nu mai acorzi aceeași atenție unui proiect comun. Acest proiect comun se poate referi la ceva anume ce voi ați pus pe picioare sau ceva ce voi planificați, la fel de bine cum se poate referi la conexiunea voastră, la relația voastră, la comunicarea voastră, la atracția dintre voi. Deci e ca și cum tu te-ai fi ocupat de alte lucruri sau de alte situații sau de alte persoane, în timp ce exista un proiect al vostru în desfășurare. Și există aici un sentiment al trădării. Mă simt trădat că ai luat ceva din această conexiune și ai dus în altă parte. Mă simt trădat pentru că ceea ce speram să avem împreună acum a fost întrerupt sau a fost diminuat și că tu alegi să dai din resursele tale foarte prețioase altcuiva. Adică atenția ta merge către altcineva. Dragostea ta poate merge către altcineva. Timpul tău, prezența ta poate că sunt dedicate mai cu seamă altcuiva. În anumite cazuri, simt că aici această persoană s-ar putea să simtă gelozie față de tine, ascultătorule, dacă, de exemplu, ai un copil. Adică,
nu mă vei iubi niciodată cum îți iubești copilul, sau nu mă vei iubi niciodată cum îți iubești munca, sau nu mă vei iubi niciodată cum îți iubești familia, sau țara, sau casa în care stai. Persoana asta se compară cu ceva sau cu cineva din viața ta, ascultătorule, și din nou mă întreb cum rezonează. Avem aici conexiuni dintre două semne de apă sau conexiuni dintre semne de pământ și semne de apă. Mai avem de asemenea aici indicat semnul racului și explorăm în continuare cum te vede acum persoana la care te gândești. Wow! O regină de cupe și un rege de cupe, aparent spate în spate. Adică, această persoană consideră această conexiune ca o întâlnire care s-a produs cumva prin voința cuiva superior. Adică am fost făcuți unul pentru celălalt, am fost predestinați, și-ar spune această persoană. Și tu erai regina mea, iar eu eram regele tău, sau viceversa. Această persoană care simte acum să se ascundă puțin de o anumită pierdere pe care a suferit-o. Ceva s-a diminuat, ceva s-a împuținat și spuneam că această persoană parcă se gândește că tu ai fost cel sau cea care ar fi împuținat povestea voastră, conexiunea voastră, relația voastră, dragostea voastră, deși simt că în anumite cazuri aici această idee de lipsa loialității, această trădare, e posibil să fi venit de fapt din partea acestei persoane și e ca și cum fiecare dintre voi se gândește care oare a trădat primul, care oare a lăsat această relație fără cele necesare. Deci e ca și cum fiecare dintre voi are punctul său de vedere. Și totuși ceva interesant apare aici, asul de monede, adică o nouă poartă care se deschide în mod concret. Energia masculină parcă ar vrea să propună energiei feminine să colaboreze din nou în legătură cu ceva. Și spuneam că acest ceva diferă de la caz la caz. Poate să fie ceva foarte concret, ajută-mă, dă-mi o mână de ajutor, sau hai să mergem împreună, să decidem ceva împreună, să cumpărăm ceva împreună, să investim în ceva, sau se referă pur și simplu la conexiunea voastră. Cum ne vedem, când ne vedem, cum facem să trecem peste conflictul dintre noi sau cum facem să aliniem punctele astea de vedere diferite. Iar energia feminină pare că nu se așteaptă la ceea ce va veni din partea acestei energii masculine. Haideți să mai aflăm câteva detalii din Lenormandul Telema. Vorbim despre angajament aici, vorbim despre o relație serioasă, vorbim despre a reuși din punct de vedere relațional. Ceva aici se îmbină, se împletește foarte frumos. Ceva poate să iasă la suprafață, avem un rezultat foarte bun în legătură cu o relație serioasă sau în legătură cu reluarea unei relații serioase. Avem aici următoarele inițiale: litera D, litera B, litera J, R, O, N, I sau litera G sau litera Z. Spuneam mai devreme că energia masculină s-ar putea să deschidă printr-o propunere o poartă nouă. În anumite cazuri, ceea ce se deschide aici este o nouă etapă relațională, o etapă de angajament, ceva superior care se poate întâmpla între tine și această persoană. Haideți să vedem mai departe. Energia masculină nici nu bănuiește în momentul ăsta că există ceva în pregătire, există ceva ce se întâmplă și din partea energiei feminine. Avem aici energia masculină care începe să fie mai caldă, mai atentă, mai dedicată. Există niște calități feminine pe care energia masculină începe să le capete și deci și ceva
mai multă deschidere. Vorbim de asemenea despre o conversație, fie că este la telefon, fie că este față în față, fie o serie de mesaje scrise, care se întâmplă seara sau pe timpul nopții și mintea acestei persoane care este foarte ocupată cu tine, ascultătorule, mai ales atunci când se lasă seara. Haideți să vedem mai departe. Aici am avea o opoziție puternică din partea cuiva. Avem o interferență, avem influența cuiva. Cineva s-a pus în mijloc, cineva a influențat pe cineva în această poveste. Sau au fost niște discuții repetate, niște certuri repetate în legătură cu o terță persoană. Totuși, această problemă care a persistat între tine și această persoană are parte de o rezolvare și are parte de o rezolvare pe neașteptate și rezolvarea care se vede aici poate să fie chiar mai bună decât ceea ce ți-ai putea închipui tu, ascultătorule. Haideți să vedem niște date de naștere. 6, 26, 16, mai avem de asemenea 10, 20 sau 30. Persoane născute în luna iulie sau în luna octombrie, decembrie sau în februarie, 5, 25, 29, 19, 11, 4, mai avem de asemenea aici 7 sau 23 sau 27 sau 17 și mai vorbim de asemenea despre persoane care sunt născute pe timpul zilei sau relații care au început iarna sau primăvara. Haideți să explorăm mai departe. Această atitudine a ta, ascultătorule, care pare să se fi schimbat față de această persoană despre care întrebi, a produs foarte multă neliniște în el sau în ea. Această persoană a început să nu își mai găsească deloc zona sa de calm sau de centrare din cauza gândurilor negre și din cauza spaimelor sale vis-a-vis de tine. Avem indicată o schimbare, cineva vorbește despre o schimbare a locației, a domiciliului, a jobului. Cineva se mută dintr-un loc într-altul, dar în același timp am putea vorbi aici despre ceva trainic, despre ceva sănătos, despre o anumită veste pe care voi o primiți în legătură cu o transformare. Haideți să vedem mai mult. Energia feminină care începe să se simtă din ce în ce mai importantă în raport cu energia masculină. Energia feminină își recapătă încrederea și primește de asemenea un răspuns important sau o întâlnire cu cineva cu o statură impozantă sau o discuție importantă despre ceva oficial. O discuție sinceră despre casă, o discuție sinceră despre relația voastră, o discuție sinceră despre planuri de viitor. Această persoană te vede schimbată și are de gând să acționeze. În primul rând va trebui să vorbească din inimă, va trebui să se deschidă către tine, ascultătorule, și simt că are șanse să o facă. Și apoi se mai vorbește despre cum ar arăta în mod practic conexiunea voastră dusă într-o etapă ulterioară. Adică unde ați putea locui, ce se întâmplă cu finanțele, cine are de călătorit unde, cine ar trebui să schimbe ceva și așa mai departe. Lucrurile aici pot evolua foarte frumos în perioada următoare. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Între timp, hai pe www.taroterapia.ro, găsești aici seturi de tarot, oracole, cărți, citiri personalizate, cursuri de tarot și alte surprize. Dă un like, lasă un comentariu și abonează-te la acest canal dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare să ai grijă de tine!
sunt aici cu grupul 2, cu cei dintre voi care au ales tarotul Telema și explorăm împreună cum te vede acum persoana la care te gândești. Această persoană începe să te vadă din ce în ce mai clar, printr-o perspectivă concretă. Această persoană consideră că tu ai făcut un anumit progres, mai ales în zona ta profesională, financiară, sau că ai reușit să ai niște împliniri frumoase pe care această persoană încă le-ar aștepta. E ca și cum în timp ce această persoană își așteaptă navele să intre în port, tu deja te miști cu succes și cu lejeritate prin viața ta. Așadar, această persoană observă că tu reușești pe mai multe planuri și că lucrurile pentru tine încep să se așeze din ce în ce mai bine și se mai întreabă această persoană dacă nu cumva te-ai întors cu spatele către el sau către ea. Și mă întreb cum rezonează cu tine. Ce mai observ este energia acestui rege de cupe, care poate indica pe cineva foarte iubitor, pe cineva foarte atent, cineva care a depus toate eforturile pentru ca relația să meargă bine, cineva care a exprimat sentimentele sale, deci această persoană îți vede deschiderea sau abia acum îți vede deschiderea, abia acum reușește să înțeleagă multe dintre darurile pe care tu i le-ai oferit. Avem până acum o conexiune dintre semne de foc și semne de apă. Mai văd aici pe cineva din Taur, cineva din Rac, Gemeni, Pești sau din Capricorn. Haideți să explorăm mai departe cum te vede acum persoana la care te gândești. Energia focului. Putem avea de asemenea o conexiune dintre două semne de foc. Această persoană își dă seama că ție nu ți-a fost ușor să ajungi acolo unde ești astăzi. Își dă seama că ceea ce tu ai realizat a fost prin muncă și prin efort susținut. Își mai dă seama această persoană că tu ai depus foarte mult efort de asemenea în această conexiune sau pentru această conexiune. Își dă seama această persoană că tu ai încurajat-o în mai multe rânduri, în legătură cu mai multe aspecte. E ca și cum această persoană reușește să vadă acum cu niște ochi ceva mai maturi ceea ce a fost între voi, ceea ce este între voi, ceea ce ar putea să fie între voi. Pentru că, iată, avem energia a doi regi. Vorbim aici despre cineva care parcă vede lucrurile acum dintr-un punct de vedere adult. Cineva a mai crescut, s-a mai maturizat sau cineva cam încercat de evenimentele vieții începe să constate ce nu reușise să vadă în trecut. Și poate și de aici deschiderea citirii noastre se face cu arcana soarelui. Acum te văd. Acum înțeleg, abia acum realizez niște lucruri sau abia acum îmi dau seama că ceea ce tu îmi spuneai sau ceea ce tu mă încurajai să fac era foarte valoros pentru mine. Și spuneam că această persoană parcă încă s-ar plimba dintr-un loc într-altul sau n-ar fi ajuns încă la rezultatele sale. Atenție, dacă aici vorbim despre o persoană care a plecat din relație, s-ar putea ca această persoană să nu-și fi găsit împlinirea acolo unde o căutase. Și deci, odată cu acest sentiment de insatisfacție, apare și necesitatea de a-și explica de ce lucrurile s-au întâmplat așa. Haideți să explorăm mai departe. Această persoană se gândește la cum să acționeze vis-a-vis de tine. De două ori cifra 7.
lecții importante, o lecție de viață pe care tu o dai acestei persoane. 7 vorbește despre o poartă cu implicații foarte importante. 7 aduce în discuție cine ce a făcut în această conexiune. Și simt că această persoană și-ar dori să te poată avea față în față la o discuție. Și-ar dori această persoană să audă care mai e punctul tău de vedere. Și simt că aici s-ar putea să fie persoane fie la distanță, fie persoane care s-au separat sau persoane care în momentul ăsta nu mai au un dialog activ sau conexiuni în care comunicarea s-a împuținat. Așadar, se apropie momentul acțiunii, dar înainte de a acționa, simt că această persoană are nevoie să evalueze și să-și dea o notă. Și explorăm în continuare ce apare aici. Da, există mult regret în energia acestei persoane. Există foarte mult regret în legătură cu ocaziile sale pierdute. Această persoană simte că a pierdut trenul și a refuzat o ofertă foarte importantă care a venit din partea ta. Refuzând acea ofertă, a rămas fără nimic. Deși considerase că mai are niște opțiuni, că poate să aleagă și altceva sau că răspunsurile sale pot să-i vină din altă parte, se confruntă acum, pentru că avem arcana judecății, cu un adevăr foarte important, dar un adevăr care doare. Costă. Acest adevăr are un cost mare pentru această persoană. Adică, abia acum începe să realizeze tot ce ai făcut pentru el sau pentru ea. Abia acum începe să realizeze că planurile tale de viitor, opțiunea ta, perspectiva ta, era una sănătoasă și că s-ar fi putut deschide multe porți în fața sa dacă te-ar fi urmat. Și simt că această persoană a urmat alte căi. A luat la un moment dat o decizie care a purtat-o în altă parte. Dar acum a venit momentul judecății și momentul în care această persoană nu se mai poate ascunde după deget și se uită cu foarte multă claritate către părerea sa de rău, către regretul său, către sentimentul pierderii. Această persoană regretă pierderea ta sau regretă că ceea ce a venit de la tine nu a fost luat în considerare la momentul respectiv. Această persoană are o stare de tristețe, o stare de agitație interioară atunci când vine vorba despre ceva anume ce s-a întâmplat între voi la un moment dat. Vom explora mai departe. Între timp, haideți să punctăm câteva date de naștere. Și avem 3, 13 sau 23 sau luna martie, 5, 15 sau 25, mai avem aici luna mai sau luna octombrie, 8, 18 sau 28, luna august, mai avem de asemenea cifra 1, 11, 21 sau 31, luna ianuarie sau conexiuni care au început în luna ianuarie. Avem de asemenea următoarele inițiale: litera H, litera F, litera A, litera G, litera M, litera P, litera I sau Y sau litera U ori litera V. Haideți să vedem în continuare ce-i cu această persoană, cum te vede acum. Explorăm în acest oracol Whispers of Love. Iată, inima problemei, rădăcina lucrurilor, cauza chestiunilor dintre voi. Există mai mult în desfășurare decât ceea ce se vede acum. S-ar putea ca tu, ascultătorule, să nu bănuiești despre ceea ce se întâmplă în interiorul acestei persoane. S-ar putea ca ceea ce vine de la această persoană să vină pe neașteptate sau să vină într-un moment în care tu ai considerat că nu se mai întâmplă mare lucru între tine și această persoană.
Haideți să explorăm mai departe. Acțiunile vorbesc foarte clar. Cineva care își exprimă dragostea prin acțiune. Cifra 13 sau cifra 12 mai sunt indicate aici. Această persoană știe că acțiunile sale n-au vorbit suficient, că mai degrabă ceea ce a vorbit a fost lipsa acțiunii sau o anumită inconstanță sau niște promisiuni care nu au fost ținute. Mai departe, avem această carte, dragoste adevărată. O dragoste care se întâmplă o singură dată în viață. Această persoană, prin perspectiva lucrurilor actuale, înțelege că această conexiune a voastră este absolut esențială și că ceea ce tu ai generat ca sentiment, ca modalitate de a privi lucrurile, ca sugestii, ca perspectivă, ca model de relaționare este absolut unic. Vorbim aici despre relații care au început sau s-au destrămat în luna martie sau în luna iunie, ori în luna decembrie. Ceva în mintea acestei persoane îi spune să nu renunțe la tine, ascultătorule, ceva îi spune că tu ești alesul sau aleasa și că această conexiune cu tine este foarte, foarte prețioasă. Cineva care se deschide și începe să fie din ce în ce mai disponibil către a-și exprima iubirea. Această persoană înțelege că nu mai poate primi fără să dăruiască înapoi. Începe să exprime sentimentele sale pentru a putea primi din nou din partea ta ceea ce tu ei putea oferi. Așadar, iată din nou un pas către maturizare. Rămâi în prezent și visează la viitor. Aici avem indiciul cuiva care nu se mulțumește cu lucrurile ținute la o scală mică. Cineva care îți poate vorbi despre prezentul său, despre ceea ce simte acum, despre ceea ce consideră acum și vrea să-ți vorbească în același timp despre ce ar putea să fie între voi doi în viitor. Cineva își deschide perspectivele. Cineva îți spune de asemenea, ascultătorule, că visează, te visează și că a visat mult la ceea ce ați putea să trăiți împreună. Dragostea care îndură multe. Dragostea care nu renunță, dragostea care este plină de speranță și care trece prin orice. Avem o perspectivă religioasă aici. Avem pe cineva convertit la o nouă viziune. Avem pe cineva care se apropie cumva de divinitate în speranța de a se apropia și de tine. Sau cineva care începe să resimtă puternic ecoul vorbelor tale. Cineva pare să se convertească pe neașteptate. Atenție, această convertire nu se referă neapărat la un sistem religios, ci se referă la o transformare din psihicul acestei persoane care se îmbracă în speranță, care se îmbracă în credință și în încredere și își spune că povestea voastră este atât de importantă încât poate să treacă prin orice și că a trecut prin atâtea, iar acum această persoană speră că lucrurile vor merge înainte între voi, indiferent de ceea ce s-a întâmplat în trecut. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Între timp, hai pe www.taroterapia.ro, găsești aici seturi de tarot, oracole, cărți, citiri personalizate, cursuri de tarot și alte surprize. Dă un like, lasă un comentariu și abonează-te la acest canal dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare să ai grijă de tine!